Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Să purtăm o conversație, prieteni, pe următorul subiect. V-ați schimbat cumva jobul în pandemie? Adică în ultimul an, din cauza pandemiei, v-ați schimbat cumva jobul? De la ce la ce? Și cum e acum în comparație cu înainte? Și am vrea să vorbim și cu antreprenorii care ne ascultă. Găsiți angajați? Și dacă nu găsiți, care sunt problemele? 0372069599. Vă spun și de la ce am pornit. Am văzut o știre despre ce se întâmplă în Grecia. În Grecia e cea mai mare rată a șomajului din Uniunea Europeană, peste 16%. Totuși, restaurantele și barurile și cârciumile și tavernele găsesc foarte greu personal de angajat. Un lucru care, din câte știu, se întâmplă și în România. Dar, cred că spre deosebire de România, aici, în Grecia, patronii dau vina pe ajutoarele de pandemie, date de stat, care, spun ei, sunt comparabile cu salariile din sectorul turistic. Grecii au o tradiție prin a da ajutoare. Da. Că au găsit acum, după ce au avut problema aia mare, mare de tot, da, acum au găsit încă un motiv să dea ajutoare de la asta. Asta e. Nu știu dacă o fi așa, dar patronii asta spun, se plâng că din moment ce se dau ajutoarele atât de mari, oamenii nu mai au niciun interes să lucreze. Și înțeleg că sunt mari, mari, comparabile cu salariile, adică... Bun, uite, deci este vorba de așa, salariu mediu 850 de euro, este o știre apărută, transmisă de Busy Day, în condițiile în care statul încă acordă 534 de euro pe lună pentru șomaj tehnic. Hai, uite. În Grecia. Deci 850 de lei de euro să lucrezi. Deci ăsta e salariu mediu. Probabil că în Horeca e ceva mai mic și munca e foarte dură. Să fii chelner, mai ales la o tavernă grecească în perioadă de vacanță, în plin sezon, muncești de... îți sar capacele de dimineață până noapte. Stai în picioare, în căldură, cu clienți de toate felurile. Nu mai bine 534 de eurici și stai acasă și mai faci cât un job din când în când. Este pentru prima dată când ne confruntăm cu astfel de penurie de personal în domeniu, spune Gheorghis Cavatas, președintele Federației Grecești a Patronilor din Turism. Și Financial Times spune că turismul și Horeca au aceeași problemă a lipsei de personal și în Germania sau în Spania, nu numai în Grecia. Și la noi. Și la noi. Am vorbit cu doi cârciumari care au... Diferența fiind dată însă de ponderea mai redusă a sectorului în economie. Așadar, 0372069599, dacă vreți puteți să ne spuneți experiența voastră în Horeca, dacă e ceva. Dar întrebarea asta e, v-a schimbat jobul în pandemie, de la ce la ce, cum e acum în comparație cu înainte și pentru antreprenori, găsiți angajați? Și dacă nu, care sunt problemele? Probabil că și la noi e la fel ca în celelalte țări pe care le-ai dat exemplu, în Horeca sunt cele mai mari probleme, pentru că oamenii n-au mai avut ce să facă atâta timp cât au fost cărciumi închise. Da, da, deși s-au întors în România foarte mulți oameni din Occident. Sunt niște paradoxuri, adică am auzit de barmani care au ajuns să facă vulcanizarea și s-au întors acum și caută un job și acceptă să lucreze și pe mai puțin. Și am auzit și povești ale unor cârciumari care se plâng că nu mai găsesc realmente oameni pentru bucătărie, mai ales pentru că bucătăriile au mers pe toate restaurantele care au făcut livrări la domiciliu. Și acolo sunt, au fost cerere mare și oamenii cer foarte mulți bani acum ca să lucreze într-o cărciumă la bucătărie, mai ales că perspectiva e incertă, poți să te angajezi și după 2-3 luni iar să rămâi pe drumuri. Eu știu cel puțin două persoane care au trebuit să plece din cauza restrângerii activității economice de la joburile lor și fac, mă rog, Uber sau celălalt, FreeNow sau ce mai e. Și în livrări și da, taximetrie de asta modernă lucrează foarte mulți, da. Ioan ne-a sunat deja. Bună dimineața! Salut, bună, Ioane! Bună dimineața! Da. Spune-ne, care e situația? Ești antreprenor sau ți-ai schimbat job? Sunt antreprenor. Am fost fotograf și videograf la evenimente. Da. Aha, uite, un alt domeniu afectat. Cum știm foarte bine că se leagă de Horeca și treaba asta. Da, da, da. Și... Că am făcut foamea anul trecut. Nu, pentru că am început să fac barbecue acasă pentru prieteni. Așa? Oarecum în privat, fără să fie legal, și am făcut pâine artizanală lângă. Ce și așa de mulți au făcut pâinea, de am deschis o brutărie mică artizanală cu pâine. Doamne, fascinant. Fascinant. Ia-mi-o că pâinea e viitor, uite, și nu m-am ținut de ea. Da, fascinant. Da. Spune, și acum ai o mică brutărie. Da, spunem. Da, e o mică brutărie în Arad. Aha. Dar ți-ai cumpărat echipamente, adică cuptoare profesionale sau tot așa? La început, ca un amator, am cumpărat prima dată
scule semi-profesioniste. După ce am văzut că se strică, atunci am trecut pe cele profesioniste. Și acum am bază pe ele și nu mai departe cu ele. Și ce fel de pâine faci, cu maiada aia sălbatică? Pâine cu maia, da. Pâine artizanală cu maia, doar cu maia. Te invidie și te respect foarte mult, pentru că, la fel ca o mulțime de alți români, și eu am încercat să fac pâine în pandemie, m-am străduit, am muncit cu maia sălbatică, am hrănit o luni de zile, mie nu mi-a ieșit. N-am reușit. Deci... Ca orice chestie, dacă te ocupi destul de mult cu el, deja trebuie să exersezi. Nu-i foarte mare lucru. Mă bucur foarte mult că faci asta și să faci pâine, îți dă un sentiment de împlinire grozav când iese pâine. Ioan, mulțumim. Florentin. Salut, Florentin. Salut. Bună dimineața, domnilor. Să trăiești. Salutare tuturor. Două secunde să intru în mașină, pentru că este puțin zgomot pe fundal și cu siguranță ne vom înțelege. Te rog frumos. Bun. Am lucrat 6 ani în aviație, la sol, la ground, pe Anicoand. Mai exact, funcția turnaround coordinator, adică un singur om răspunde de o aeronavă, de o cursă, de tot ce se întâmplă la ea. Gândiți-vă, când a venit pandemia, 95% s-a oprit din aviația la nivel mondial, a fost dezastros. Dar serviciile astea sunt oferite de companii private pe Anicoand. Categoric. Că dacă erai angajat la aeroport sau la Tarom, nu cred că aveai vreo problemă. Nu că nu avem o problemă. Nu intrăm în detalii. Sunt unele persoane, poate, care ascultă, mă cunosc, nu aș vrea să dăm, știm ce se întâmplă și așa mai departe. Dar ceea ce vreau să punctez este că lumea era speriată, lumea era stresată. De foarte multe ori ne întrebau ce se întâmplă, domnule, când ajung la Roma cu mine. Zic, un singur lucru, zic, nu știu ce să vă spun, pentru că fiecare stat, chiar dacă facem parte din Uniunea Europeană, cu siguranță are legislația lui aferentă. Da. Și ce ai făcut? Din acest punct de vedere, m-am reorientat. De ce? Eu termin acum foarte mulți ani, nu acum 50 de ani, am terminat facultatea de drept. Am dat definitivatul ca și consilier juridic și lucrez foarte mult pe partea juridică, cu acte, documente și așa mai departe. E mai bine ca înainte sau? N-aș putea să mă plâng, dar și Horeca a avut de suferit, pentru că fiecare avem o pasiune și voi aveți o pasiune. Unii au fotbalul și așa mai departe, eu am cu muzica. Și dacă revine, stai așa, deci ai plecat de la... lucrai la sol la aeroport și acum ești consilier juridic. Da. Și erai și DJ? Da, în timpul liber la posturi de radio, pentru că asta este o pasiune, muzica. Extraordinar. Bravo. Și dacă cumva revine viața la normal, te întorci la aeroport sau? Sincer, nu. Nu, pentru condițiile pe care le oferă în România la ora actuală, nu se merită. Mulțumim foarte mult. E și Cornel cu noi. Bună dimineața. L-am pierdut pe Cornel. Alin. Salut, Alin. Bună dimineața dumneavoastră și ascultătorilor dumneavoastră. Salut, Alin. Alin este prenumele meu. În momentul când a început pandemia, lucram la un radio local din Cluj-Napoca. Da. Din păcate, în acel moment, cei care conduceau acel radio au considerat de cuvinte, după 3 săptămâni de când a început pandemia, să facă disponibilizări, adică să ne dea pe toți afară. S-au dat afară. Da. Din păcate, și soția mea a lucrat tot acolo și amândoi ne-am pierdut joburile în același timp. Asta au dat dovada cei patroni la greu ca să te lase după atâta timp în care am încercat ca acel radio să fie ridicat la nivelul municipiului Cluj-Napoca. Da. Dar, din păcate, jobul pe care îl aveam în weekend este o afacere de familie, avem o firmă de evenimente, ne-a afectat foarte tare pentru că evenimentele nu s-au mai ținut, așadar familia noastră a rămas în plop și plop în aer, să spun așa. Da. Bineînțeles că a trebuit să ne reorientăm. Ne-am reorientat amândoi, atât eu cât și soția mea. Și soția mea este reprezentant medical, eu sunt agent de vânzări, tot pe medicamente și parafarmaceutice. Da. Dar ce voiam să scot în relev este următorul lucru, că și aceștia angajatori au profitat. Până la urmă disperata oamenilor și din punct de vedere a salariilor și a respectului față de mult de dorit. Te auzim foarte, foarte prost. Din ce înțeleg, sunt niște întreruperi. Înțeleg că v-ați revenit cumva, dar că acuze angajatorii că n-au dat dovadă de solidaritate.
Nu toți. Sunt ca peste tot cazuri și cazuri. Știu situații de angajatori care, mă rog, au făcut tot ce au putut ca să păstreze cât mai mulți angajați, deci situația economică a fost foarte dificilă. Daniel, bună dimineața! Salut, Daniel! Bună! Bună dimineața, vă salut! Salutare! Am muncit toată viața pe șantier. Anul trecut, exact când a început pandemia, am început și eu o mică afacere. Cu ce? Și instalații pentru construcții. Da. Construcțiile au mers mai bine decât s-ar fi așteptat mulți. Merg în continuare. Da. Au mers și merg în continuare, doar că problema cea mai mare e cu personalul calificat. Așa, nu găsim, chiar. Nicăieri. Nu găsești, nu? Nu, absolut deloc. Dar ce înseamnă că nu găsești? Că dacă întrebi oamenii din domeniu, spun, domnule, salariile sunt prea mici și nu merită. Da, și asta e adevărat. Noi avem câțiva angajați, le dăm un salariu relativ ok, dar toți spun că știu să facă de toate. Absolut tot. Și de fapt când ajung în câmpul muncii te lovești de aceeași problemă la toți. Deci stai puțin, problema e că nu găsești angajați calificați, exact. Buni, da, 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 sau da. Nu găsești că vor salarii mai mari? Nu, în primul rând că nu găsim angajați. Iar cei care vor să se angajeze știu foarte puțin și vor foarte mulți bani. Cât se cere de obicei și cât dai tu, poți să-mi spui? În momentul de față dăm 3500 de lei net în mână. Pentru un instalator. Păi da, și un instalator, dacă vine și îți face o lucrare de-aia cu cine ți-a lucrat aici înainte, da, și ți-o face ție în particular, îți ia mult mai mulți bani. Asta mă gândesc. Dacă le pui cap la cap și fără să fie fiscalizați banii aia. Da. Dar într-adevăr e jale mare cu lipsa personalului calificat. Adică, de exemplu, la mine în fața blocului s-a făcut anul trecut trotuarul. S-a asfaltat. Și acum când plouă, se fac niște bălți groaznice pentru că ea n-au știut cum să facă o înclinație, deci nu... Da, bună observație, fascinant. Am fost aseară la un mic eveniment în București și pe trotuar, asta mai zic, pe trotuar erau plăci, cred că sunt, nu știu de ce, nu erau de alea de ciment, plăci de marmură, de ceva, habar, n-am puse una lângă cealaltă, cum se pun, pe pat de nisip. Era acolo, arăta ca după bombardament, nu găseai două care să fie la același nivel, în toate părțile, despărțit, exact același model de plăci, găsești în orice capitală europeană dacă te duci, mă, și alea stau așa de ani de zile, adică trotuarele așa sunt acolo, în multe locuri nu se mai folosește asfalt pentru trotuare. Cum n-ai bombă la noi, nu știu, să le pună și la ea pot? Nu mai sunt, exact ce a spus domnul de mai devreme, asta e o mare problemă a țării în momentul de față, nu mai sunt meseriași. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.